fratele său și a ghinion pentru el. Come on, Ben! Ben Hemingway pe creta sa, acum de-abia trece cu alte viteze, alte abordări ale obstacolelor retro-romeni în 2012 impresionant. Clasa Gold face o baie. Și deja băieții au trecut la altă zona a traseului și se vor întoarce rapid alături de noi să facă multe ture. Și vom vedea cine e mai puternic. Avem nevoie de medic la sosire, am avut un incident, un rider a trecut tremur pe care nu e foarte grav, dar e important să rezolvăm lucrurile. Întoarcere de aici, spate simplă, dar e o cădere de 2 metri gol. Nu mi-aș dori și n-aș dori nimănui ca din prima zi de prolog să pătești ceva. Primul a întors totuși Johnny, după el, Billboard, imediat la 5 secunde. Hai să vedem. Erica vine împreună, numai că Johnny a căzut aici în zona aceasta. Și Billy Bolt l-a depășit acum. Billy Bolt conduce. Sperăm că Amblan este cu noi, numărul 6, Alfredo Gomez vine și el. Și apoi numărul 3 este Wade Young. Pardon, Alfredo Gomez este numărul 3 și cu 6 este Manny Necuzisă. Daniel Olivera e jos lângă mine. Din păcate nu poate continua. Părea o căzutură super simplă, nu știu ce s-a întâmplat. Undeva mâna a atins la zile. 35 de oameni, 0 rămas. De acum nu mai ușor, nici dacă ești tot, nu fi. Pentru că exact în locul în care simți că poți să treci ușor, s-ar putea să ai o rider chiar pe clasa ta. Stau să ai puțin ghinion și motorul se ducă altfel decât ai calculat. Au puteiajul din zona piramidei lui Joseph de la Sacara. Să spune cuvântul pentru că se cam decid acolo pozițiile, deci să fim pe fază timp de 15 minute plus o tură. So it seems that Billy Bolt is in the first position now and Tony Walker is in second. We have a great race here, but it seems that the reverse pyramid at the middle of the track is a pretty important obstacle because conditions are decided there and we need to watch out the riders in the entirety of this race. Dani? Da, sunt și eu aici. Îl văd pe Letterman salutându-și băiatul și încurajându-l. Don't have the position that means so Johnny Walker is first again. Aproape front flip pe zona de cauciucuri, vezi după un tur sau două, nici pentru cei de la Gold nu mai atât de simplu. Devine mult mai dificil totul când se schimbă vitezele și când foarte mult rider rapid se înghecie în Dumnezeu. Foarte important să fii foarte înțepățător. Este o tactică excelentă. Să știi că ai muzică, la multe din obstacole, mai important este ritmul tău, ritmul și eficiența, decât să tragi ceasul. Tehnica este foarte importantă, dar așa cum spui, ritmul e bine să fie unul optim pentru vânarea durată a cursei, deci poate că mergi mai intern la început, dar după aceea îți păstrezi ritmul de cât să fii bombastic și să depășești în mod fulminant anumite obstacole, dar după aia să placezi. Nu știm ce se va întâmpla până la final, dar este foarte palpitant până doar și poate nu este un galop de sănătate pentru o singură persoană. Deci, spectacol până la capăt aici, la prolog, pentru România în 2016. Am 2 sau 3 rideri care în zona de cauciucuri puse longitudinal fac istorie, dragul meu. Gomez, Bolton au reinventat o formulă prin care se poate trece pe lângă sau peste acele cauciucuri. Practic pentru ei acea zonă nici măcar nu există. Dar ce fac domnule acolo? Ce fac? Păi în timp ce ceilalți rideri trec peste cauciucuri la ture joase ca să nu rupă aderența, și Gomez și Bolton zboară peste puștei și cauciucuri. E o săritură de vreo 8 metri cu aterizare, atenție, în mai puțin de 3 metri, pentru că alte obstacole este. Impresionantă
față tehnică și diversie la riderii de la Red Bull România și în fiecare an, dar e important să știm la care din partea cuiva care s-a dat acest concurs, ce se întâmplă și să ne poate deconstrui toate mișcările riderilor. Momentan totul este palpitant, încă nu știu unde care este ordinea, pentru că veneau la pachet Billy Bolt și Johnny Walker, că toate păzitunul pe celălalt, nu știu încă cine este primul. Numărul 4 și-a adunat niște pandă de pe traseu, este vorba despre Johnny este prins în motorul unui participant un pic mai lent și pierde secunde serioase. Cine e pe primul loc însă? Îl văd pe Johnny, nu știu unde e Billy. Posibil să fie Billy în fața asta, se strigă în spatele meu, aici nu sunt convins că este fix așa, dar o să vedem. Când mai vedem toată băieții, în orice caz ritmul este impresionant pentru toată lumea. Billy Bolt a trecut în fața lui Johnny, iar Johnny să uităm că a pierdut secunde serioase. Practic, colegi și sunt miserata în secundă. Bine, acum în zona mea, Billy, posibil conduce așa cum indicai, dar după cum ziceam, cursa încă nu este gata. Și acum Billy cade, ales trasa din stânga și pierde și el acolo niște timp foarte, foarte important. Îl văd și pe Johnny, era nu mult timp în spatele său, este înainte obstacolului cu Fordul Ranger, zic exact în rock and roll. A trecut pentru mine marfă rară, Liniax, e drept și la prolog, dar în pădure, dacă trebuie să tragi de el sau să-i muți des fața la tune joase, patru tipiu, este a pain in the ass. Man, am de spus două cuvinte. Paul Bolton! So Paul Bolton is riding amazingly, and it seems that Billy Bolton is leading the pack until now because Johnny Walker has had some problems with the rider who was slower than the motorbike. So that's the order until now. Billy Bolton, and then we have Johnny Walker. Johnny depășește și prinde pe Paul Bolton în fața lor la 50-60 de metri este Billy Bolt. So again guys, you got the confirmation, we have Billy Bolton at the front of the pack, and we have Johnny Walker and Paul Bolton. Who it seems the three of them are really finding the way they ride certain parts of the track. Amazing stuff. După cum vedeți, unele secțiuni de traseu sunt foarte lente, foarte dificile, acolo se creează și dopurile, după care cei de la Goldfast parcă zburdă peste obstacole. Ok, îl vedem pe undeva pe aici pe Graham Jarvis, nu știu ce s-a întâmplat cu el, dar cu siguranță îl face o cursă tactică, ne-a spus în interviul că ține de se teme de prologă mai mult decât de alte lucruri de pe traseul Red Bull România, deci le poate controla mai bine, probabil, dar niciodată nu spui despre Graham Jarvis că nu poate câștiga, după cursa este încă în desfășurare. It's like always, every year, younger generation wants to win the prologue, to get the first place in the prologue. For the young guns want and need to prove themselves, but they don't always do it, they don't always manage to do that. This is why you have to respect your elders. Billy Bolt is passing me, he's passing the finish line, the virtual finish line. So Billy Bolt still leading. Graham vine bine și cred că a recuperat foarte multe poziții Graham. Așa bănuiesc și eu, Graham Jarvis a mers tactic și a lăsat pe cei din față să se mănânce de ei, pentru că el se recuperează treptat poziții. O să vedem ce trage în linie la final unde va fi Graham Jarvis, dar bătălia cea mare se va da pe om în zilele ce urmează.
Nu uitați, suntem live pe Red Bull Romanians.com, unde vom fi live zi de zi în cadrul Red Bull Romanians. Urmăriți-ne acolo sau vizitați-vă prietenii și rudele care sunt de vedere. Evenimentul acesta se numește live pe Red Bull Romanians.com. Paul Polter navigează impresionant în zonele dificile traseului. Alfredo Gomez întoarce primul la al 7-lea tur. Uha! A avut câteva obstacole peste care chiar a jurat, cum spuneam, acolo a recuperat foarte mult timp și cred că Gomez este foarte bun la depășiri. Alfredo zice unor nu ai putere să te convidezi și de aceea este o altă experiență mersul prin pădure în Red Bull Romania. Pentru camaraderia din Merașa și felul în care ei se ajută atunci când ajung la acție în mijlocul naturii.